Marco, hai în față. Da, șef. Este ceva tradițional siciliano, l-am dat un switch și a fost super sigur de farfuria, però nu se stie. Marco, ce avem aici? Avem una caponata cu tataki de ton. Tema a fost 5 roșii, da? Da. Ce te-a folosit aici? Ardei, am folosit roșii, am folosit nu știa se tonno era parte del roșu, no? E am folosit tabasco, vinagre de vin roșu și curry roșu. Mulțumesc, Marco. Cu plăcere, șef. O mănânc și pe asta? Da, Îmi place detaliul ăsta. plăcere. Bilancia un pic dulce della caponata. Mulțumesc, Marco. Cu plăcere, șef. Știi ce? Nu o să mă ascund după deget pentru că nu are sens. Așteptam mai mult de la tine. Am așteptat mai mult de la tine și am primit, pentru că farfuria asta este spectaculoasă, arată și bine, are și gust extraordinar. Mergi sus la balcon. Mersi. Grazie. Posso spune ceva? Am ceva, mama a trimite ceva di Sicilia și vreau că gustați voi. Un cadou. Mama sau soția? Mamma. Mama, Ha venito ce mai pacchette podai di de la Sicilia. mama? Un secondo. È un'occasione unica che am avuto ceva di Sicilia și cred că trebuia. Hai de asta arată, Este extraordinară, extraordinară. De aici vine gustul mio, da Sicilia.